Vă pup YouTube și bine v-am găsit la un nou episod de horror. Suntem aici fără cea de data asta pentru că încercăm să filmăm, să ne ținem de program, să postăm cât mai des se poate, dar tot vă așteptăm pe Kik la kik.com/h12 să aveți și aici pe video linkul. Vă așteptăm acolo să facem live-uri de 10, 12, 14, oricâte ore, cât putem, stăm, vorbim, facem caterincă, vă așteptăm acolo. Astăzi ne jucăm Night Clerk. E un joc pe care l-am văzut la Casio și sper să fie bun. Hai să dăm start să vedem care e treaba cu el. Dacă nu e bun, nu e bun. Acasă, ora 11:46. Ce se întâmplă? Jocul e făcut în Unreal Engine, am impresia, dar n-arată atât de bine. Grafica? Am apucat să citesc. Desigur nimeni nu mă sună înapoi. Am trimis like 20 de aplicări, mai multe, 0 zile și nada. Și desigur nimic nu e bun pe TV, nimic. Doar lor de la lucruri pe care le-am văzut deja de 1000 de ori, perfect. Deja am început bine, suntem supărați rău de tot pe programele astea de la TV și că nu ne acceptă nimeni. Nu știu, la job cred. Ne-am vândut mașina să plătesc casa pentru încă o lună. Deci ne-au prins să fim atât de negativiști despre lucruri. Cine știe, poate ne sună cineva astăzi. Ce zici? Ne sună cineva? Nu cred. Mi-e foame rău. Bine că am pizza rămasă de aseară. Hai să mergem să mâncăm niște pizza. Ia. Mamă, e fix. Da, e fix casa din Clap Clap. Dacă știți jocul, e 1 la 1 aceeași casă. Oh, ne sună cineva. Ia să vedem. Hey, it's Jamie. Este Jamie. I'm the manager at the local corner store music. On Opa. I wasn't gonna call, but we're short-staffed. Da, deci eu sunt ultima variantă, ca și cum. Our last employee quit suddenly after he saw something. Anyways, I looked at your application and we can hire you if you want. Dacă vreau. Deci ăla a văzut ceva, a fost angajat și a dat demisia și ăsta mi-a zis sincer, așa pe față. Normal că vreau. Great. Nici nu mă mai Stop by in 10 interesează. minutes. Nu m-a stat There'll nimeni be a până note acum. explaining everything on În the 10 counter. minute. Bă, ăsta e nebun. Cum în 10 minute să fiu gata? În 10 minute nici nu mă pregătesc. Ce fac? Plec direct? Am plecat, gata. Hai să vedem unde ne angajăm. 11:53, stația de autobuz. Nu, ce e așa întuneric. Nu văd absolut nimic. Da, pot doar să mișc. Camera, așteptăm autobuzul, suntem cam singurei. Dar cine te sună să mergi la muncă la ora 11:56? La 12, mă rog. Opa! Salut! Quiet night, ain't it? Noapte liniștită, nu-i așa? Păreți că This toată lumea e neighborhood is acasă. quiet. No one really likes to party on a Friday night. Strange. Nimănui nu-i place să petreacă vinerea în cartierul ăsta, ciudat. De ce așa ciudat? So, where you headed? Unde mergi? Prima noapte la job. A fresh start. Looks like the guy before you didn't pan out. Un nou început, se pare că băiatul dinaintea ta n-a făcut treaba bună. First nights are funny. You get to learn all the faces before they learn yours. Prima noapte e amuzantă. Deci, apuci să le înveți fețele tuturor înainte să le învețe ei pata. Și a plecat. Bă, unde te-ai dus, mă? A venit omul, ne-a zis două chestii și s-a dus. Avea chef de vorbă. Dacă mai apare unul, nu mai vorbesc cu el. O, da. Autobuzul ăla nu vrea să vină, cam întârziem, domnule.
Pa. Ah! De trăiți, autobuz fără șofer. Mare încredere am în acest autobuz. E de asta nou, autonom. Nu-i problemă. 12 fix. Am ajuns la fix când ne-a chemat ăsta. Ultimul autobuz noaptea aia. Ne mai întoarcem acasă poi marți. E lucru nou. Hai să mergem. Păi hai. Mă întreb unde este magazinul. Oare ai? Așa se aude când merg eu. Oare aici este magazinul? Sau aici? Eu cred că ăsta e magazinul, da. Ok. Hai să vedem ce ne zice șeful. Read the note on the counter. Hai să citim notița pe care ne-a lăsat-o șeful. Ăsta nici pe care ne-a așteptat. Ok, deci mulțumesc că ai răspuns la telefon mai devreme. Aveam nevoie de cineva să vină imediat după ce ultimul angajat a demisionat. Uite aici task-urile pe care trebuie să le faci. Deci trebuie așa. Să măturăm. Am văzut că era murdar rău de tot. Deci trebuie să acordăm chitarele pentru mâine și să scoatem gunoi. Normal că suntem salahuri puși la treabă. Asta e tot pentru seara asta. Dacă ai nevoie să faci mai multe task-uri, te sun pe telefonul companiei. Nu uitați că s-ar putea să fie niște angajați, niște clienți care s-ar putea să vină. Ajută-i în timp ce îți faci task-urile. Jamie. Ok. Deci avem niște task-uri destul de simple. Păi stai. Wait for customer. S-a venit repede băiatul. Salut băiatul. Bună seara, de ce așa a hotărât? Evening. You new here? Da, sunt nou, de ce întrebi? E obvious, A nu? little. Everyone's a little jumpy when they're working their first shift. Da, ei sunt Any jumpy. records left? Shelves look a bit thin tonight. Dacă a rămas vreun record de la... she's running late, I'm guessing, is the last guy in the stock. O să zic că a Seems întârziat like stuff livrarea vanishes here sometimes. de marfă. Pare că lucrurile dispar aici Alright. câteodată. Well, I'll stop by in the morning. See you then. Ok, o să vin dimineața, te văd atunci. Hai, have a Thanks. good night. Be careful out here. O să am grijă, da, mulțumesc. Grab the broom. Hai, acum, cum suntem obișnuiți, la muncă. Grab the broom. Pe asta nu-i broom, frate. E bine. Există alt broom. Ok, dacă nu vrea, nu facem treabă. Aia e. Asta e mop. Asta e broom. Alo? Ok, s-ar putea să fie altul pe aici. Ah, chiar este. E bine că... E bine că în sfârșit. Nu știu de ce a făcut lumina așa. Nu cred că era de la mătură. Hai să curățăm, tacă tot. Unde mai este murdar? Pentru că m-am angajat la casă și primul task e să spăl pe jos. Să curăț pe jos. Le fac pe toate sau cum? Mi-am dat cu ușa în gură. E bine. Am început bine prima seară de muncă. Și mai avem aici una. Și ne lipsește una. Unde ar putea fi? Dacă aș fi o pată pe jos. Unde aș fi? Aș fi... la intrare, nu? Lumina asta nu mă încântă absolut deloc. O fi în camera asta? Da, e la baie. Ziceam că avem baie în acest magazin. Și acum iar trebuie să așteptăm clienții. Vezi? Herobrine! Domnule, sunteți ok? E moș, mă. Smells exactly like it was
Toast paper and old plastic. Miroase exact cum era înainte, praf, hârtie și plastic vechi. Da, are o atmosferă. Cu ce te pot ajuta? Haideți, domnul Moș. Oh, just browsing. Doar mă Haven't been uit. here in a while. N-am mai fost aici de mult? Păi și ce doriți, domnul Moș? Place feels quieter than it used to be. Se simte mult mai liniștit decât înainte. Bănuiesc că e doar că e noapte. Make things sound different. Noaptea face lucrurile să sune diferit. You hear about the body by the tracks? Dacă am auzit de corpul de lângă Trex. What? Nu, ce s-a The întâmplat? suspect lives in the night. He walks for hours, searching for someone. Suspectul trăiește noaptea. Merge cu orele căutând pe cineva. Maybe still work here? Jamie lucrează aici? Da, e He told managerul. me once, a while ago. Needed help locking up. M-a sunat odată, avea nevoie de ajutor să închidă. Keep the lights on in this place. Make him think you're still working. Ține luminile pornite, fără să creadă că încă lucrezi? Ce? Culprit can see better in the dark. Suspectul poate vedea mai bine în întuneric. Dar ce e ăsta, mă, frate? Ce killer e ăsta? Pa? Hey, you still there? Mă sună Jamie. Cum merge tura? Niște oameni au venit pe aici spunând ceva de un corp la What? Trex. Who told you that? Look, don't start digging into that crap, alright? You were there to work, not gossip. Just finish your task. Da, deci să nu bag pe nimeni în seamă. Cum spune toată lumea că a murit cineva pe aici. E bârfă. Trebuie să-mi termin I'm telling tascurile. you what I should know about my own store. I hired you to keep Opa, s-a things supărat clean, ăsta. not to chase rumors. Ok. Just tune the guitars, sweep up, take out the trash. I'll handle the rest. Deci ne pune la treabă și zice el că se Let the ocupă stories de get to your restul. head like they did to the last guy. Nu lăsa povestile să ajungă la capul tău, așa cum a făcut ultimul băiat. Putea să fie mai zgomotos telefonul ăla? Hai să lucrăm la chitară. E bine, mă. Ok. Ok. Bine. Și ultima. Da. Perfect. Opa. Dă-ți customer. Bună seara, domniță. Ce doriți? Hi, sorry. Can I stay in here for a minute? I think my ex is following me. Scuze, poți sta aici pentru mine? Cred că fostul meu mă urmărește. Da, normal, e tot în regulă? I think so. Just didn't want to be out there. Am crezut că are 4 brațe. Ok, nu voiam să fiu acolo, ok. I think I lost him. He's acting crazy, threatening to kill me because I dumped him. Mama s-a despărțit de el și acum o amenință că o să o omoare. Sună I la report poliție. him. He'll know I said something. He always finds out. Then it's just worse. Ok, deci dacă îl dă la poliție, devine situația mai rea. The story about the body by the Iar tracks? povestea cu They corpul. showed a picture of the suspect, and it looked exactly like him. Și suspectul arată ca fostul iubita ăsteia. Wow. I don't know. Only saw a glimpse. Oh, și fata asta a mai stat cu el după chestia asta. Sau acum s-a despărțit, Your ăsta e boss, motivul. Jamie, right? He was on the news too once. Ok, și șeful nostru a fost la știri. Pentru ce? Just an interview. Said the guy on night saw something. Ok. Anyway, I'm sorry. I didn't mean to bother you. Poți să stai aici. Thanks. Just a minute. Hai că I should probably poate leave now. scapi. Have a good night.
Bă, n-a stat nicio secundă. Safety Be is safe. funny. Și că stau un minut. A stat Sometimes it's 2 only secunde. just an idea. Da. Coleg de 3, hai să ducem gunoi acum și ne terminăm task-urile. Plecăm și noi acasă liniștiți, fără niciun killer dacă se poate. Dacă mă aude killerul să stea la distanță, mulțumesc. Ok. Mai era unul aici. Nu cred că e în spate, da, era în spate. Mulțumesc. Îmi place că noi stăm cu ușa la magazin deschis, așa că ne zice că e un serial killer pe lângă noi. Deci... What? Bă, prost, pot să jur că era sacul de gunoi aici. Și atunci unde-i? La baie? Sunt confuz. Era la baie? Bro, nu e nicăieri sacul. Ce-a făcut? Mi-a dus ăla gunoiul. Respect dacă a făcut asta, dar... Măcar să mă lase și pe mine în pace. În ce? Ah, da, aici era ultimul sac. Foarte amuzant sunetul ăla. Ok, trebuie să plec? Oh, 12:42. Eu am luat... Eu nu sunt sănătos la cap. Eu am luat-o prin pădure la 1 noaptea. Bă, omul ăsta nu-i sănătos. Bă, puteai să-mi pui pistolul la cap? Eu nu plecam așa. De ce se aude așa, bro, bă, nu. Bă, m-a speriat de pașii mei, e clară situația. Da, merg așa, singur prin pădure, e numai bine, e minunat. Mai e și ceața asta, zici că sunt în from. Ah! Da! Excelent, ce pot să zic? Îs 1, 2, 3... Ah, sunt toți clienții care au trecut pe la magazin. Doamne, sunt toți. Nu pot să cred că e real. Trebuie să plec de aici, acum. I knew you'd take this path home. E ăla din stația de autobuz. Easier. Știam că o să iei drumul ăsta până acasă, e mai ușor, mai rapid. Ce-ai I făcut? cleaned up. Am Exactly curățat. how Jamie taught me to sweep the floors. E fostul client, fostul angajat. You took my Mi-ai job, luat jobul, my shift, Ura. my spot. locul. Jamie called me a liability, said I scared people. But G. they liked me. I had to make sure I wasn't forgotten. Jimmy a spus că sunt o slăbiciune, că speriam oamenii, dar ei mă plăceau. Trebuia să mă asigur că nu o să fiu uitat. Bă, ăsta e nebun. Să nu-i sănătos la cap. On second thought, maybe being forgotten is best. Better they blame someone else. Someone new. Like you. Al doua... Dacă mă gândesc mai bine, e mai bine să fiu uitat. E cel mai bine să fiu uitat. Mai bine decât să dea altcineva vina pe tine. Nu, mai bine, mă scuzați, English. Habla español, englés o italiano, por favor. Mai bine să dea vina pe cineva nou, cineva ca tine. Și a plecat. De ce? A, și mă lasă pur și simplu așa, nu? Asta se numește fugit? Nu, deci asta mi-a scenat tot acum. Nu vreau. Nu, la poliția, nu.
N-am unde să mă duc chestii. Nu pot pe aici. N-am alt drum. Da, aia e. Ce se întâmplă? Deci, practic, ăla mi-a șerat mie tot. Ok. Așteptam să scrie asta. Deci, am încercat să explic ce s-a întâmplat, dar n-a contat. Cuvintele mele nu au contat. Ofițerii de poliție m-au aruncat în spatele mașinii, mi-au pus cătușele și când mă securizau, am crezut că i-am auzit vocea, am citit de nu s-a mai putut. Ați înțeles. Practic, mi-a scenat și ăla este ultimul om de pe planeta asta, Pământ, Venus și Marte. Nu pot să cred trădarea vieții. Oricum nu o să mai fie angajat niciodată omul ăla. Da, băi, YouTube, ăsta a fost jocul horror pe ziua de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dacă v-a plăcut, nu uitați de like, subscribe, dați și voi un că contează foarte, foarte, foarte mult pentru canal să creștem și noi mai mult în subs. Dați acolo tot ce se poate, share. Nici nu mă interesează, orice dați contează foarte mult pentru mine. Eu vă iubesc, vă aștept pe kick.com/h12 să facem live-uri acolo, să stăm de vorbă pe chat. Până data viitoare, eu vă pup. Pa!